Doamna Ana, aș vrea să vă întreb, dumneavoastră ați mai fost la noi la un curs de perfecționare în arta coafurii și acum ați revenit pentru a doua oară. Simt nevoie de a mă perfecționa, de a ști cât mai multe coafuri din tendințele noi, dar și am fost foarte mulțumită și mi-a plăcut foarte mult anturajul, explicațiile pe înțelesul tuturor. Am hotărât să revin pentru a avea portofoliu cât mai plin, pentru cerințele clienților, pentru a putea face orice gust pentru orice persoană. Dumneavoastră, într-adevăr, ați văzut un rezultat. Da, am rămas foarte mulțumită și am hotărât că merită să continui. Eu vă doresc succes în cariera dumneavoastră. Noi vă mai așteptăm la următoarele noastre cursuri de perfecționare online sau fizice și vreau să zic că sunteți un specialist cu perspectivă. Mă bucur că la această vârstă sunteți începătoare, dar totuși doriți să vă calificați mult mai mult în această meserie. Vă dorim succese și cât mai mulți clienți. Mulțumesc frumos și dumneavoastră cât mai mulți clienți și elevi.